Fie că vor să pară mai tinere, să scape de unele complexe estetice sau să se bucure de o viață socială mai bună, tot mai multe moldoveni apelează la chirurgia estetică. Pentru că decizia nu este una medicală, ci una personală, majoritatea pacientelor simt că au nevoie de o schimbare majoră în viața lor, iar o intervenție estetică poate fi soluția. Ce presupune o operație chirurgicală de acest gen, care sunt riscurile pe care le implică, dar și cum noul efect estetic ajută pacienții să scape de complexe, vedem în următorul material. Doamna Larisa în curând va împlini 65 de ani. În urmă cu câteva luni, dumneaei a apelat la o intervenție chirurgicală pentru a scăpa de unele imperfecțiuni ale tenului feței. Pentru că nu a dorit să fie recunoscută, pacienta a acceptat să fie filmată dintr-un singur unghi. Eu am slăbit cu 15 kg. Și după ce am slăbit kilogramele astea, eu nu mă cunoșteam în oglindă. Nu mă puteam uita. Pielea arăta tare urât. La mine s-a lăsat toată pielea în jos. Aici, la mine, ovalul feței era tot pielea lăsată. Doamna Larisa spune că intervenția chirurgicală i-a schimbat viața în bine. Dacă în trecut se complexa de felul în care arată, acum noua imagine i-a redat încrederea în propria persoană. Se schimbă teta și dispoziția se schimbă. Și când te scoli dimineața, te duci, te speli, te uiți în oglindă, cu altă dispoziție mă uit. Și ies din casă cu tot cu altă dispoziție și mă duc cu lumea, pot să vorbesc. După intervențiile estetice sau după operațiile plastice, stima de sine se îmbunătățește, încrederea de sine crește, persoana își asumă și chiar intră într-o relație pozitivă cu sine, atrage de partea sa succesele și respectiv se poartă sau începe să aibă o atitudine de învingător. Foarte multe doamne și domnișoare își doresc o astfel de transformare, însă foarte puțină lume știe ce presupune o astfel de intervenție. Scopul nostru a doctorilor, specialiștilor în acest domeniu de a arăta pacientului, de a explica pacientului ce este normă, care sunt indicațiile și eventual de a povesti despre posibile complicații care pot apărea. Unele așteptări poate să nu fie exact posibile efectuate chirurgical și ar putea duce la un rezultat mai puțin favorabil pentru pacient. Riscul ține de amploarea operației, de volumul intervenției chirurgicale, cu cât operația este mai mare, mai laborioasă, cu atât riscurile și chirurgicale, și anestezice, și postoperatorii sunt mai mari. Povestea doamnei Larisa reprezintă una din cazurile fericite în practica chirurgiei estetice. Cu toate acestea, există și reversul monedei, abuzul de operații estetice. Cele mai solicitate intervenții chirurgicale, în primul rând, țin de mărirea sânilor, de augmentație mamară. Pe locul 2 stau operațiile de întinerire a feței și a corpului în general și locul 3 deja ocupă procedurile cosmetologice de injectare, toxină botulinică. Reacția celor din jur la acest rezultat frumos și va provoca ulterior persoanei dependența sau dorința de a repeta această senzație, această stare. De multe ori, chirurgii plasticieni sunt puși în situația să opereze de mai multe ori acea persoană în diferite zone. Chiar dacă majoritatea privesc sceptici operațiile chirurgicale estetice, totuși în mare parte femeile recunosc că dacă și-ar permite financiar, ar recurge la o asemenea intervenție. Мне уже поздно, в смысле по возрасту, но вот дочке пришлось делать. В Одессе делали. Я не думала просто об этом. Может быть, да. Если бы были деньги, наверное, да. Nu sunt de acord să fac operații plastice. De ce? În primul rând, nu-i frumoasă asta. Îți pare că arată în estetic? Da. Eu cred că e pozitiv. Depinde de interiorul fiecăruia. Cum se simte el. Dacă decide că e bine pentru el, de ce nu? Dacă nu, atunci... Dar dumneavoastră ați apelat vreodată la o astfel de intervenție? Nu pot să știu. Nu știu. Încă nu m-am gândit. Medicii au câteva recomandări pentru cei care se gândesc să recurgă la o astfel de intervenție. În primul rând, se treacă printr-o consultație primară
se vadă dacă așteptările lor corespund cu posibilitățile chirurgicale, să se informeze pentru operații care intenționează să facă. Costurile unei intervenții chirurgicale estetice se ridică de la 1.500 până la câteva mii de euro, în dependență de complexitatea operației.